am impus-o tuturor, este să se lupte și să nu facă blaturi. Am constatat multe nereguli de la nivelul secțiilor de vot, birourilor electorale de circumscripție, felul în care se manipulează votul, de la sondaje de opinie până la numărarea votului, încât ce-mi doresc de la fiecare candidat este să se lupte pe bune. E o foame atât de mare de dreptate și de luptă corectă, încât eu asta vreau să dau un exemplu. I-am prins pe câțiva care bătuseră palma și făcuseră aranjamente pe seama AUR. Am fost de grabă vărsătoriu de sânge, ca să continui ce a zis Eusebiu mai devreme, și o să fac asta în continuare. Câți la Botoșani sau din țară? Aveți unul și la Botoșani, la Răchiț, care a renunțat și a retras candidatura în ultima zi. Ce s-a întâmplat cu acel domn? Am înțeles că vă imaginați, treacă la PSD. Vă imaginați că a fost Paștele, am avut niște iepurași în ăștia de Paște, care au fost trimiși la noi să se detoneze. Suntem o mișcare tânără, învățăm din greșeli, vedem caracterul oamenilor, dar avem AUR pe toate cele 5 buletine de vot, pe prima pagină, și constituim o alternativă. Pentru mine asta în sine constituie un succes. Au încercat să ne îngroape din punct de vedere electoral, dar la nivel național avem 2400 de localități unde candidăm, ceea ce pentru noi e o mândrie. Avem aproape dublu față de USR și acea coaliție cu Orban și cu Băsescu sau cu Tomac. Deci e un rezultat bun. Avem reprezentativitate și în UAT-urile din Botoșani destul de mare. 75. Sigur, din 79. 75 de localități din 79 unde avem candidați. Sigur că aici în Botoșani sunt fel de fel de baroni care s-au învățat ca la ei în comună sau în județ să infiltreze partidele noi. E o tehnică pe care am văzut-o în toate județele. Nu ne deranjează, înțelegem. Noi avem... Suntem din 1 decembrie 2019 porniți în acest drum al politicii. Suntem aceiași care am pornit la drum. Învățăm. Da. Iepurașul de la Răchiți s-a multiplicat, au avut vreo 50 de iepurași la nivelul țării. 50 din 2400 nu sunt chiar așa mulți, bine că s-au detonat acum și nu mai târziu. O să luați vreo decizie după locale sau lăsați libertatea organizațiilor să facă alianțe în consiliile locale? Noi țintim la primul loc peste tot unde ne luptăm. Având în vedere că sunt alegerile într-un singur tur, în multe localități nu va fi posibil. Așa că acolo unde avem oameni care au o zestre electorală, îi îndemnăm să țintească la funcția imediat următoare, la funcția de viceprimar, și să-și aducă contribuția la bunăstarea cetățenilor. Nu mă interesează ce cum, mi-aș dori foarte mult la nivel național PSD-ul și PNL-ul să ia sub ținta pe care și-au propus-o de 50%. Foarte, foarte mult. La alegerile europarlamentare, desigur, pentru că la alegerile locale au împreună cu UDMR-ul 41 de consilii județene, 3100 de primari, au tot. Ce e preferință PSD-ul PNL pentru Consiliul Municipal sau Consiliul Județean? Nicio preferință. Preferința mea constituie domnul Silegeanu la primărie și domnul Cilibiu la Consiliul Județean. Au fost și la putere și unii și alții, și șansa botoșenenilor de a nu merge tot așa este să voteze ceva nou. Suntem pe toate buletinele de vot, au această șansă. În campania electorală contează unitatea. Unde sunt cei doi parlamentari ai filialei județene AUR? La Parlament, unde i-am și sfătuit să fie, m-au întrebat ambii dacă să fie
aici, le-am zis nu, e suficient că sunt eu aici și le-am mulțumit pentru eforturile pe care le fac susținând un partid tânăr și rămânând în echipa AUR. Sunt ambii de 4 ani în această echipă și sunt loiali. Vă mulțumesc frumos, o să facem o